Eu am dat patru, da, patru plăci. Știu, sunt ale noastre, dar nu sunt cu... Dar de ce zici tu că zdrângănă? Știi că dacă vrei să zdrângă, nu te poți sta aici la 200. Nu, și asta tot în timpul să... În timpul să ia garnitura. Astăzi am făcut recepția pe strada Rahovei, unde s-au terminat lucrările de asfaltare și reabilitare trotuare și strada propriu-zisă. Este o lucrare mult așteptată de către oamenii din zonă și care închide o serie mai amplă de lucrări din această zonă. Lucrarea a costat 204.000 lei cu tot cu TVA și, așa cum vă spuneam, este o lucrare care finalizează mai multe lucrări din această zonă, și anume trotuarele de pe strada Pictor Grigorescu și amenajarea canalului de apă pluvială, aleea de pe strada Gornistului și scările care au fost reabilitate de acum 2 ani și trotuarele de pe Dr. Istrati pe mâna stângă cum intrăm dinspre Carol. Ne bucurăm că am reușit să rezolvăm doleanțele cetățenilor din zona Câmpinița și că oamenii din Câmpina trăiesc acum și beneficiază de condiții mai bune pentru a merge atât pe trotuar cât și pe stradă.